Salut, prieteni! Noi astăzi am pornit la o drumeție. Suntem aici, suntem în Germania. Și după cum ați văzut, noi ne-am parcat aici, am găsit un loc de parcare la fix, ultimul care mai era. Și astăzi o să avem o drumeție foarte interesantă. Deci, dragii mei, aici avem de urcat 1335 de trepte într-o drumeție care ne va duce în Poarta spre Rai. Poarta spre Rai. Wow! Chiar suntem curioși cum este în Rai. Wow. Poate sunteți și voi curioși și Ia uite cuvântul de poartă. noi am optat să mergem pe jos, da? Este opțiunea să poți urca cu telefericul, nu e așa, Ana? Da. Deci noi am ales partea cea mai grea a acestui traseu. Traseu care o să ne pună un pic în dificultate, dar noi ne-am luat micul dejun. Că deja de-abia respiră, numai că mă gândesc. Ne-am luat un mic dejun, simplu, o cană de lapte și câteva curmale, care o să ne dea energia necesară să ajungem sus. Sperăm să ajungem. Tu ce zici, Ana? Eu sper, Sebastian. Ia uite tu la scări, Ia uite, hai să vă arătăm cam cum sunt scările, ceva de genul. Și eu deja am pornit. Wow, wow! Și cum ți se împare traseul, Ana? un pic dificil. Chiar la Ești primele neechipat. trepte, a? Da. Chiar respirația, da, se simte că se urcă la deal, dar nouă ne face mare plăcere să mai facem câte o drumeție și să vă arătăm și vouă locuri de aici, din Germania, pe care puteți să le faceți și voi. Și bineînțeles să ne arătați și nouă. Pentru doritori, în descriere o să las locația și multe altele. Și locul de parcare. Și locul de parcare, așa. Să citiți și descrierea, pentru că așa puteți descoperi acest loc. În cazul în care doriți să faceți ca noi, să obosiți puțin. Uitați dovadă că se poate. Un om în vârstă chiar urcă treptele și eu de-abia mai respir. Respirația a ajuns la cote maxime. De-abia mai pot să respir. Nu știu, Ana, ea vine mai în urmă. Ana, cum e respirația? Că la mine a ajuns maxim. Știi că am înțeles de ce majoritatea aleg drumul spre iad. E mai ușor spre iad. Da, Spre Rai e greu, foarte greu, a? Wow, super tare. În cazul în care doriți, puteți opta să urcați cu bicicleta. Chiar există un asemenea drum. Pentru că pe jos e jale. Cu bicicleta nu. Deci îl avem pe nenea la bătrân în față. Nu s-a oprit deloc. Noi ne-am oprit de când am ajuns aproape în spatele lui, de vreo 3 ori până acum. Înseamnă că nu suntem antrenați. Și trebuie să mai facem din astea. Să ne... Ana chiar vrea și niște apă.
Și da, dragilor, noi am ajuns sus după o jumătate de oră, câteva opriri. A fost ok, nu puțin cam dur, dar am reușit cu bine. Și de aici de sus se vede orașul care, Ana? Hai că ne spune Ana. Heidelberg. Cu râul Neckar, care este jos. Foarte fain. Un alt mod de a ajunge aici sus este cu acest trenuleț pe care îl vedeți în imagine. Cei care nu preferați să urcați până sus pe jos, cum am făcut-o noi. E super tare, îți dă multă energie bună. Dragilor, noi suntem în camera mașinii funicularului pe care vi l-am arătat mai înainte. Și da, uite, aici așa arată. Eu i-am spus trenuleț, scuzați-mă, funicular. Ia uitați aici toate componentele. Nu știu dacă se vede bine, sper că s-a văzut ceva. Noi suntem în căutarea unui alt traseu. A găsit Ana traseu. Noi am tot căutat traseu și până la urmă l-a găsit Ana. O să mai mergem și în alte direcție, chiar dacă am ajuns aici, o să mergem Heidelberg. Schloss Heidelberg. Heidelberg. Hai să mergem să vizităm și să vedem un castel frumos de sus de undeva. Dacă toți suntem aici, nu? Ar fi chiar păcat să nu facem acest lucru. Deci așa arată și traseul de mountain bike care este aici. După cum ați văzut, multe curbe. Frumos! Chiar îi spuneam lui Ana că trebuie să fii foarte bine echipat pentru a face acest traseu cu bicicleta și, bineînțeles, o bicicletă foarte bună. La ce curbe sunt, cu siguranță. Se prind viteze amețitoare. Noi suntem în drum spre castelul de care vă spuneam. Apoi o să coborâm în oraș, în orașul vechi, să facem o scurtă plimbare prin orașul vechi. Și apoi, surpriză, avem o surpriză. O să vedeți despre ce este vorba. Ana a configurat tot traseul acesta ca să nu trebuiască să mergem la mașină, să mergem în oraș. O să vedeți cum cum a configurat Ana traseul. Foarte fain. Cu siguranță super tare. De nu va trebui să plătim de 2 ori sau o dată parcare. Nu vom plăti parcare. Nu vom plăti parcare, da. Nu vom plăti parcare, pentru că am fost norocos și am prins un loc, după cum ați văzut la început, acolo foarte fain. Deci noi continuăm, să știți. De fapt nu mai avem nu avem altă cale. Trebuie să mergem tot înainte. Dar e plăcut. Mai ales cu ciripitul ăsta de păsărele. Natură, wow, wow, wow. Uitați aici ce frumos. Și da, am ajuns, dragilor, la castelul de care vă spuneam. Este aici, chiar în fața noastră. Pe dreapta aici avem râul Neckar pe care l-am văzut și de sus. Și noi continuăm drumeția noastră.
Și, dragilor, noi am ajuns la poarta unde se poate intra în castel, pe care noi nu o să-l vizităm, pentru că o să fie un tur ghidat și nu ne plac tururile ghidate. Așa că optăm să mergem în continuare pe jos, să vizităm orașul și să vi-l arătăm și vouă, bineînțeles. Și da, dragilor, noi am ajuns după ce am călătorit, am făcut drumeția noastră prin pădure, am ajuns la civilizație și foarte multă lume curios pentru Germania. Probabil că e și din cauza că este foarte frumos astăzi. Noi tocmai ajungem la o biserică. Wow! Și multă lume, foarte multă lume. Da, frumos. Și da, după ce ne-am plimbat prin păduri și poteci, am ajuns și în oraș, pe care o să îl vizităm, după cum v-am spus. Tocmai Ana cred că vrea să intre în biserică. Dacă o să ajungi să te plimbi pe strada asta, o să devii foarte zâmbitor, pentru că pe stradă o să întâlnești foarte multă lume care zâmbește, se simte bine în largul lor, super fain, deci multe terase, nebunie de înghețată în primul rând, am văzut foarte multe, terasele e plin de tot felul, magazine la fel de tot felul, deci chiar e plăcut să te plimbi prin oraș, foarte fain. Și după cum observați, se poate face și o plimbare cu vaporașul pe Neckar, ceea ce noi nu o să facem pentru că ne așteaptă un drum lung înapoi. Da, probabil că o să facem acest lucru cu altă ocazie sau cel mai bine ar fi să-l faceți voi, să ne arătați cum a fost să vă plimbați pe Neckar cu vaporașul. Foarte frumos. Și chiar dacă nu suntem într-o destinație exotică, avem parte de 3 palmiere aici frumos puși
în apropiere de o poartă, de un punct de atracție pe care vrem să vi-l arătăm în continuare. Și am ajuns și la următorul punct de atracție de aici din oraș, pe care o să-l trecem în partea cealaltă, o să trecem pe podul care este pietonal și care arată așa, foarte frumoasă poarta, intrare, o clădire super faină. Mie mi-aduce puțin aminte de Praga. Acest pod, bine, nu e la fel de lung ca cel din Praga, dar ok. Tot așa cu statui. Și, wow, castelul. Și castelul pe care îl vedem de aici de jos, din față, pe care l-am vizitat, bineînțeles. L-am trecut pe lângă el, nu l-am vizitat interior. Foarte frumos. Super. Și da, dragii mei, după toată aventura noastră, plimbări prin pădure și prin oraș, ni s-a făcut foame. Pentru asta ne-am oprit să ne luăm un kebab, să ne potolim foamea. Aici undeva în centru ne-am oprit noi, chiar cum îi zice, Yufkas kebab și pizza. Și a luat un kebab din ăsta frumos. Aici avem, foarte fain. Cred că e și bun, Ana. Este bun. Deci să mănâncă, ai probat, da? Ok. Hai să mâncăm puțin, că îmi este foame. Este foarte bun. Oh. Foarte bun. Și da, dragii mei, noi ne continuăm drumul după ce am mâncat foarte bun donerul, kebab sau cum se numește, nu știu cum îl știți voi, dar eu știu de doner aici în Germania, așa se numește. Foarte crocant și foarte pâinea crocantă, wow, și tot din interior suculent și wow, super tare. Noi acum, după cum v-am spus, că urmează să vă arătăm o surpriză. Avem o surpriză, după cum v-am spus. O să trebuiască să mergem înapoi, nu? Și pentru asta o să folosim funicularul. Mă duci cu funicularul, Ana. Ana s-a gândit la mine ca să nu mai urcăm atâta de mult, pentru că acum suntem mult mai jos. S-a gândit să mergem cu funicularul. Chiar să probăm, să vedem cum este. Și este chiar aici, în apropiere de centru, stația. Nu foarte departe. Chiar suntem în fața stației. Ca să vă arăt. Opa! Aici suntem la stația funicularului și să facem și experiența asta. Dar pentru asta va trebui să stăm la o coadă care nu este nici mică. Este destul de mare coada. Asta este. O să stăm să probăm și să mergem cu funicularul. Și după puțină așteptare am ajuns și suntem în funicular acum. Prima parte a călătoriei o să fie până la castel și de acolo va trebui să schimbăm să ajungem sus la panorama, da? Să știți și voi în cazul în care veniți. Please leave here to visit the castle.
ca să știți. Pentru până la hotel, până la castel, să știți că costă 9 euro. Deci să țineți cont ceea ce unde doriți să ajungeți. Dacă doriți să ajungeți și la panoramă, e bine să vă luați prima dată să ajungeți la panoramă și apoi când la stația de la castel puteți pur și simplu să vă dați jos și după aceea la castel pe jos. Deci foarte, da, foarte fain. Da. Și după ce am urcat puțin, urmează să stăm și la o coadă care este destul de mărișoară. Asta este. Măcar avem aici o priveliște frumoasă. Ne bucurăm, uite, de ce se vede în zare. Foarte frumos se vede poarta și podul pe care am fost mai înainte. Și cu răbdare o să ajungem și sus. Și am pierdut trenul care trebuia să ne duc. N-a mai fost locuri și pentru noi. Ne-au lăsat aici să mai așteptăm încă câteva minute bune până urcă și coboară. Mai avem de așteptat. Wow, și-a revenit trenul, ne-a venit. Și o să avem ocazia să plecăm imediat. Können wir den anderen Passagieren noch winken? Muss der Papa mal zur Seite, damit wir mal winken können. Achtung, dass ich mal in die Ecke. Ja, guck, jetzt sehen sie. Ja, wir sehen sie noch gar nicht. Și frumoșilor, am ajuns din nou sus la panoramă. Și chiar am înțeles cum funcționează și un funicular. La un moment dat, pe la mijlocul drumului, ne-am întâlnit cu un altul care cobora și mă face pe mine să cred că era cel care îl urca pe celălalt, pe cel în care eram noi, din greutatea lui. Foarte simplu. Și aici suntem la panoramă. Wow! Foarte fain. De unde vom pleca din nou prin pădure pe cărarea noastră pe care am venit azi dimineață. Să știi, Ana, că ai ales foarte frumos traseul, super tare. Și uite-o pe Ana acum. Uitați-o pe Ana acum. Acum, da, la coborâre cred că o să fie mult mai ușor. Distanța de aici și până unde avem noi mașina parcată este de 678 de metri. Dar ai impresia că mergi vreo 5 km la deal. Mai ales azi dimineață când am mers noi. Wow! Foarte strașnic. În schimb, cu funicularul de jos, de unde ați văzut, am făcut o oră și 20 de minute. A fost timpul de așteptare. Da, cu timp de așteptare și toate cele. Dar eu zic că e ok. Și pe jos, de unde am lăsat noi mașina, noi am făcut o oră, 40 de minute. Deci cei 600 de metri în urcare am făcut în 40 de minute. Cu opriri, cu tot ce trebuie, da? Deci, foarte frumos. Mai ales că acum ne întoarcem pe același drum.
chiar dacă am plecat într-o notă foarte optimistă, că wow, ce ușor o să fie la vale, să nu credeți că e chiar atât de ușor. E greu și la vale, să știți. Ne cam tremură stixurile. Stixurile au început să tremure. Pentru că cu siguranță noi nu folosim mușchii. Ei sunt, dar noi nu-i folosim. Și acum mai punem la un efort exagerat dintr-o dată. Probabil că mâine o să fim puțin paralizați pe la picioare de vreo febră. Dar asta este. Mă scuzați că eu mă uit în jos, dar vreau să văd treptele astea care le-a făcut un pădurar. Ia gândiți-vă câtă muncă a depus omul să facă toate treptele astea, cele 1335 de trepte. Deci o muncă foarte... Și noi ne plângem că avem de coborât sau de urcată. Numai de câte ori a urcat sau a coborât el. De foarte multe ori. Ia. Și din nou la Dubă, după ce am parcurs 16 km. 17, că mă corectează Ana, tot timpul mă corectează Ana. Ai tu Ana, în fine, 16-17. O aventură pe cinste pe care sper că ați văzut-o și cei care ați rămas până la sfârșit. Să nu uitați să ne dați un like, să ne spuneți cum vi s-a părut toată aventura, care v-a fost super tare. Încă ne mai tremură picioarele. Nu știu mâine cât o să ne doară picioarele. Cu siguranță o să ne și doară picioarele. De acum le simțim puțin, dar nu e nicio problemă. Așa, dragilor, noi vă mulțumim că ne-ați fost aproape și vă rog să veniți și voi să experimentați pe picioarele voastre, pe pielea voastră, toată aventura noastră. În felul vostru, nu neapărat trebuie să faceți exact cum am făcut noi. Noi am avut noroc că am prins acest loc aici și de asta totul s-a organizat în felul în care am făcut și videoclipul. Deci super tare a fost. Chiar îmi doresc să mai fac astfel de aventuri. Și să ne vedem cu bine la următorul videoclip, care nu o să știm de unde este. Și la revedere!